Toată lumea când se gândește la Texas, se gândește la cowboy, la cai. Mai există așa ceva? Există, da. Încă sunt uimit de cum arată în interior. Parcă suntem într-un centru comercial, într-un hotel de lux și să te tunzi în acea zonă e de la $60 în sus. Houston are aproximativ 1660 de kilometri pătrați. Cantitatea, văd că totul este mare aici. Te îndeamnă să bei cât mai mult zahăr. Exact. Practic demontați avioane și le faceți la loc. Exact, da. Stai afară într-o saună. Ce temperaturi fierbinte. sunt? 42 de grade pot fi zi de zi. Da, aici avem la 500-600 de dolari sticla. Celebrul ribeye. $300. Da, $300 o bucată. Foarte îngrijite, curățenie. Toate au capele și aici avem o capelă. Și e scump $1 pe litru, nu? Da, e scump. N-ați mai fost de mult în E România. aproape dublu. Pentru prima dată când intru într-un astfel de loc, ne-am luat și echipamentele. Salutare prieteni și bine v-am regăsit! Bine ați revenit în Statele Unite ale Americii după un zbor de aproximativ 13 ore și jumătate. Iată-ne în Houston. De această dată o să explorăm Texas. Nu am mai fost în această parte a Americii. Sunt curios ce are de oferit, așa că rămâneți până la final. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane și să apăsați butonul subscribe dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Încă nu ne-am revenit complet după diferența mare de fus orar, 14 ore. Am avut un zbor direct din Tokyo, care ne-a dat pur și simplu peste cap. Adică ne trezim la ora 1, la ora 3, la 5 dimineața. Organismul nostru nu mai înțelege nimic, dar asta este. Sunt curios, vreau să văd ce are de oferit acest oraș, ce are de oferit Texasul, pentru că nu o să rămânem doar aici, nu o să fim singuri în vlogul de astăzi, o să vedeți imediat despre ce este vorba, dar până atunci vreau să vă spun câteva lucruri foarte pe scurt despre Houston pentru a înțelege unde ne aflăm. Este cel mai mare oraș din Texas și al patrulea cel mai mare oraș din Statele Unite. După populație are aproximativ 2,4 milioane de locuitori în oraș, iar zona metropolitană ajunge la aproximativ 7,8 milioane de oameni. Un oraș foarte întins, aproximativ 1660 de kilometri pătrați. Pentru o comparație, gândiți-vă că Bucureștiul are aproximativ 240 de kilometri pătrați. Houston a fost fondată în 1836, la scurt timp după Revoluția Texană, de doi frați. Ei au cumpărat teren undeva lângă Buffalo și au numit noul oraș după Sam Houston, erou al războiului pentru independența Texasului și viitor președinte al Republicii Texas. A fost pentru o perioadă scurtă capitala Republicii Texas, înainte ca centrul politic să se mute la Austin. Cu toate acestea, a rămas în continuare un loc foarte important, Houston fiind considerat capitala energetică a Americii. Petrolul și gazele au schimbat complet orașul, mai ales după dezvoltarea industriei petroliere din Texas. Aici avem de toate: sedii, companii, ingineri, rafinerii, servicii petroliere și o economie întreagă construită în jurul energiei. Doar că Houston nu înseamnă doar petrol, are 3 piloni uriași despre care o să vorbim treptat pe parcursul aventurii noastre din Texas. Nu o să vină doar un vlog de aici, o să facem mai multe, așa că urmăriți canalul de YouTube, o să fie interesant. Vi le spun acum pe scurt, după care pe parcurs o să dezvoltăm. Pe primul loc ar fi energia, cum v-am spus, petrol, gaze, rafinării, companii de servicii petroliere. După care avem medicina. Aici se află Texas Medical Center, considerat cel mai mare complex medical din lume, cu peste 120.000 de angajați și instituții foarte cunoscute. După care, pe locul 3, avem spațiul, NASA. Houston este asociat cu celebra expresie Houston, we have a problem, pentru că aici se află Johnson Space Center, centrul NASA legat de misiunile cu echipaj uman. NASA a înființat centrul de zboruri spațiale cu echipaj în Houston în anul 1961, iar astăzi activitatea NASA din Texas susține aproximativ 11.000 de locuri de muncă publice și private. V-am spus că nu suntem singuri, avem lângă noi pe Vali și pe Irina. Salutare! Salutări! De cât timp sunteți în America? 10? Am făcut 10 ani? 10 ani, facem 10 ani, da. Da. 10 ani. O să discutăm mai pe larg despre asta. Unde ne aflăm acum?
Ne aflăm în Texas Medical Center, Houston Medical Center. cel mai mare centru Medical din din lume. Exact, cum vă spuneam și eu la început, este cel mai mare. Peste 120.000 de oameni care lucrează aici, înțelesesem eu, dar cred că am înțeles greșit. 160 pe zi lucrează aici. 160.000 de oameni care lucrează zilnic în această zonă, cartier, orășel, mini-orășel deja, la 160.000 de oameni este foarte, Așa foarte mare. este considerat mini-orășel medical. Foarte multe spitale, după cum vă spuneam, așa că o să facem o plimbare și pe aici, în prima parte a vlogului, după care explorăm orașul, explorăm Texasul, o să și intrăm, dacă reușim, într-un astfel de spital pentru a vedea cum arată și în interior, pentru că pe afară totul arată diferit, numai a spital nu arată, parcă suntem în centru unui oraș futurist, cu zgrienori. Avem aici doctori români care lucrează. Asta v-am să întreb. Sunt români care lucrează aici? Sunt o grămadă de români care lucrează aici și chiar sunt foarte bine văzuți. Uite, așa arată intrarea într-un spital. Parcă suntem într-un centru comercial, într-un hotel de lux. Este primul spital din Texas și este National Rank 10 Specialties, including cardiology. Are 10 specialități. Da, nu? cardiologie, physical therapy, nici nu mai știu altele, dar inovează într-una. Deci asta este doar o clădire a unui spital din zecile de clădiri de aici, întinse pe 500 și ceva de hectare din Medical Center. Am înțeles că se fac aici operații la fiecare 3 minute. Are loc o operație. O operație la 3 minute este foarte... se lucrează. Foarte, da, solicitat. Încă sunt uimit de cum arată în interior. Ai... Și este zona comună. Nu vreau să... Adică îmi imaginez cum ar arăta un salon de operații sau... Sunt niște standarde pe care trebuie să le întrunești ca să ai un asemenea, nu? Să fii în primii top. Da. Bine, așa ar trebui să arate spitalele peste tot în lume, inclusiv în România. Avem și supermarket. E foarte interesant faptul că tot ce este ciudat, toate bolile ciudate în lume, tot ce nu s-a descoperit până acum de nicio culoare, Cazuri aici se grele. lucrează. Da. Poți merge și cumpăra diverse pentru pacienți, pentru tine. Chiar și suveniruri, bijuterii. Mă gândesc că vin oameni din toată lumea aici, nu doar din America, nu? Flori, este ca o mică bisericuță în fiecare spital mare. Pot veni oameni de diverse confesiuni aici. Cam așa arată o biserică în interiorul unui spital. Nu ne-a spus cu ce vă ocupați aici în America. Eu sunt asistentă medicală. Motiv pentru care știți atât de multe despre acest domeniu, așa că am nimerit unde trebuie. Eu sunt asistentă medicală anyway, de 25 de ani. Aici a fost decât o continuitate a ceea ce am făcut în România, dar îmi place foarte mult. De cât timp lucrați aici în 8 domeniu? ani. De 8 ani. 8 ani și am lucrat 17 ani 17 în România. ani în România. Yes. Și care sunt diferențele? Dacă sunt. Sunt diferențe? Sunt enorme diferențele, în primul rând la curățenie. Da, orice spital, oriunde te duci, arată cum arată aici. Da, ca într-un hotel de 5 stele. Apoi interacțiunea între doctor și asistentă este tot timpul o continuă colaborare între noi. Nu există superioritate, nu există... O ierarhie, Nu există de genul ăsta. În România acest lucru se simte? Eu personal consider că da. Te duci la doctor ca la un Dumnezeu. Am înțeles, da, înțeleg. Dar aici doctorul este uman. Doctorul te ajută, încearcă să-ți rezolve problema pentru care ai venit. Cred că doctorii aici își dau mai mult silința, poate și pentru că salariile sunt mai mari, nu știu, zic. Salariile sunt enorme, dar nu-ți dai silința din cauza salariului. Îți dai silința pentru tine, că în momentul în care vii și devii... doctorii chiar respectă jurământul când devii aici doctor, încerci să faci tot ce e posibil pentru pacient. Asta este cultura lor. Și atunci... Așa ar trebui să fie peste tot, mă gândesc, în spitale. Faci orice pentru acel pacient. În momentul în care nu mai este posibil să mai faci ceva, se întrunește familia, li se dau șansele de supraviețuire, li se dau toate cele și atunci familia ia o decizie bazată pe diagnosticul care îl au. Pe toate holurile sunt pline cu pozele studenților, doctorilor, tot personalul medical, fix ca în filme. Ce mai îmi place mie foarte mult aici în România nu există, este această posibilitate ca pacientul în faze terminale să se preia greutatea familiei de a avea grijă de acea persoană de către companii, diverse companii. Dacă sunt chiar în faze terminale complete, atunci intervine Hospice Company, care
poate fi pe lungă durată, de exemplu dacă este un pacient de cancer și mai are 3 luni de zile, îi se asigură tot ce înseamnă pain medication. Plătește o anumită companie sau În general, insurance-urile plătesc. asigurările? Asigurările medicale. Dacă ai o asigurare bună, poți să beneficiezi de un hospice company bun. Iar în cazul în care moartea va fi iminentă, acea hospice company preia pacientul din spital, da? Deci nu mai este pacientul spitalului, este pacientul acelei companii, Da. pune orderurile pentru medicamentele de pain, de durere, da? Și face ca tranziția să fie ușoară. În cazul în care pacientul nu are asigurare Atunci e mai dificil. și se spune Atunci că e nu mai are dificil. nici bani, Atunci e mai dificil, dar totuși spitalul te dă afară. În momentul în care ești în spital, spitalul te dă afară din spital, până nu ești stabilizat. Deci chestia că mor pe stradă, în America, nu există. păi da, mă gândesc că s-ar contrazice cu jurământul pe care l-au depus Nu. medicii. Medicii fac tot ce e posibil ca pacientul acela să fie bun de externalizat, da? Sau în eventualitatea în înțeles. care moare în spital. Ce se întâmplă după aceea, neavând insurance, acolo este o altă problemă. Da? Nu ai posibilitatea să-ți iei medicamentele din cauza că nu ai insurance. Am înțeles. Acolo intervine problema. Dar Doar te că pune pe picioare cum ar veni și Yes. după aia niciodată nu pleci din spital dacă nu ești bine. Cel puțin în Metodist, unde lucrez eu. aici putem bea o cafea, mânca ceva. Fiecare spital are deschis către public și către personalul medical posibilitatea de a mânca în spital. Mâncarea e foarte bună, nu vă gândiți că este... Nu e mâncarea de spital tradițională? Îți poți alege, dacă te uiți, îți poți alege Eu simt orice mirosul, dar oamenii de acasă nu simt mirosul Da. de aici. Poți să-ți alegi orice, vii și plătești și da, mâncarea nu este rea în spital. Au chiar meniuri ca pacientul să poată să-și aleagă ce preferă să mănânce în funcție de dieta care o prescrie Văd aici. doctorul. Important de spus iarăși, dacă vrei să știi, pacientul are camera lui personală cu baie, familia poate veni și dormi acolo, avem o canapea. Contra cost sau Nu, familia poate veni să stea cu pacientul toată perioada. De aceea, dacă te uiți prin zonă, sunt o grămadă de hoteluri, pentru că multe persoane probabil vin aici la un tratament mai lung, de 3 luni, 6 luni, un an, și atunci familiile iau cameră la hotel, să poată fi cu pacientul? ei. Mhm. Este greu să ajungi să lucrezi într-un spital din America? Este greu? Ca român? Ca cetățean român, este, pentru că trebuie să dai din nou examenul de nurse, De asistentă? de asistentă medicală, plus că mai trebuie să mai dai și un examen de limbă, la care trebuie să iei o anumită notă, Sau? da? Și examenul de asistentă medicală este foarte greu, foarte greu. Diferit față de ce avem în România? Este toată școala e diferită în America. Totul. Toată școala este diferită în America. Cum e structurată, cum sunt examenele, cum poți să faci schimbările. Dacă pe parcursul școlii te-ai decis că nu-ți place domeniul pe care l-ai ales, poți să faci altceva, cu totul altceva. Dar cum de-ați ales America? Familia. A fost o amânare, de fapt, de cred că 10 ani am tot amânat. Am vrut să rămânem în România. Până la urmă am zis, haide să deschidem lumea pentru copiii noștri, să aibă alte perspective. Se pot întoarce oricând în România, vorbesc limba română fluent, amândouă, fetele. Iar aici cu ce vă ocupați, tot în acest domeniu, domeniul sanitar? Nu, Sau? eu sunt mecanic de avioane. Interesant. Mi-am împlinit așa un vis încă din timpul școlii, unde pe vremea mea, făceam practică în uzine. N-am avut norocul ăsta la lungul vieții, am lucrat alte chestii. N-ați lucrat în domeniu și în România? Nu, n-am lucrat în domeniu, nu. Păi și cum a fost trecerea? Trecerea a fost grea, lucram în același timp dimineața la servici, după amiaza la școală, 6 ore în fiecare zi de luni până vineri. Greu pe partea aceasta, dar ușor pe partea că America mi-a oferit această posibilitate să mă Exact, da. reformez profesional ușor, aș putea zice. În 2 ani de zile am făcut această școală, am luat licența. Practic, demontați avioane și le faceți la loc. Exact, da. Da, mi se pare fascinant ceea ce faceți. Chiar aici unde lucrez mi s-a oferit, puteam concura pentru alte poziții, mai în conducere, de genul să fii șef, dar nu le-am... Nu v-ați gândit să... nu am vrut să schimb din cauza aceasta. Nu v-ați gândit să mergeți mai departe spre NASA, pentru că este aici aproape, să treceți pe rachete? Decât să o vizităm. NASA. Sunt condiții mai bune la mine Serios? la companie decât la NASA, da. NASA e interesantă, e cercetare, e treaba cu spațiu, dar la salariu se câștigă mult mai bine în ceea ce fac eu. Da, m-aș fi gândit să fie invers.
Sau... Sunt salarii medii, nu sunt salarii NASA. Poate Nu astronauții poate au mai salarii mulți bani. cosmice, sunt salarii normale. Este o entitate totuși susținută de guvern, nu este particulară. Aici se mănâncă, suntem în departamentul de cancer. Este ca într-un mall aici. Cam toate spitalele arată la fel în interior, foarte îngrijite, curățenie, poate au capele și aici avem o capelă. Nu vreau să deranjăm. Te poți ruga în orice limbă. Da, sunt persoane pentru care orice se roagă și nu vreau religie. să deranjez. Orice religie, da? Da. Toate religiile sunt binevenite în acest spital. Ca să înțelegeți cum este acest oraș, cel puțin până acum, aceasta este singura zonă unde poți să mergi pe jos să vezi câte ceva. Pentru că în rest trebuie să te deplasezi cu mașina. Oriunde te duci, mașină. Asta și pentru că, v-am spus și la început, Houston are aproximativ 1660 de kilometri pătrați. Este imens, imens. Cum v-ați obișnuit cu genul acesta de oraș? Cred că nu ne-am obișnuit nici în ziua de azi Nu v-ați să obișnuit? nu mai putem merge pe jos. O facem când mergem în vacanțe, în diverse locuri. Aici ești în mașină și pentru un kilogram de zahăr. Pentru orice, am văzut. Exact. Noi ne-am cazat în centru, cred că e centru, în downtown. În speranța că Da, că o veți putea. să o luăm la pas, cum suntem noi obișnuiți. Nu se poate. Adică trebuie să iei taxiul ca să mergi să-ți cumperi ceva de mâncare. Bine, găsești restaurante, mai găsești, doar că acolo este foarte scump. Am nimerit în zona cea mai scumpă, cred. Nu știu dacă e cea mai scumpă, dar pentru noi așa a apărut. Sunt numai firme și companii în acele clădiri, în centru. Și să te tunzi în acea zonă e de la $60 în sus. 60, 100. Da. Trebuie să iei taxiul, să mergi spre Midtown, în partea aceea, pentru a găsi prețuri mai decente. Gen $20-25 pentru un tuns. Știu pentru că am fost și m-am tuns. Da, totul ce ni se pare aici totul este destul de uniform. În orice direcție o apuci, e același tip de construcție, de setup. Da, am observat. Dar în același timp nici vremea nu permite să poți să stai Vremea afară. din timpul verii, da, cele 3 luni pe an în care stai afară într-o saună Ce temperaturi fierbinte. sunt? Temperaturii 42 de grade pot fi zi de zi. Când cald. vedem în alte zone, oamenii se plâng, sunt 36 de grade, 37, nu mai putem trăi. Noi aici le avem zilnic timp de 3 luni, plus umiditate. Efectiv, nu poți să-ți bei poți. nici, probabil, cafeaua în anumite zile. Transpiri bând cafea. Dar îmi place foarte mult pentru că este curățenie. Curățenie și mulți copaci, multe spații verzi. Este diferit față de ce am mai văzut până acum în America. Aici totul este mare. Distanțele sunt mari, porțile de mâncare sunt mari, Mare, mașinile sunt mari. peste tot în America am întâlnit spații, Da. doar că aici este mai mult. Însuși Când vine americanii vorba- consideră Texasul ca fiind Exact. mai mare decât mare. Asta așa este. Și ca Cel stat e puțin. foarte mare. Acum nu știu dacă e de bine sau e de rău, depinde cum ai fost obișnuit, cum ești obișnuit. Mie îmi place, dar sincer nu aș vrea să locuiesc într-un astfel de oraș unde nu pot să ies în centrul orașului și să mă plimb, să fie toată lumea, îmi place înghesuiala, cred. Trebuie mult mai multă planificare aici ca să ieși undeva, că e distanță de parcurs, timp. Dacă vrei să-ți vezi un prieten, trebuie să conduci o oră dus, o oră întors, nu poți să-i ciocă la ușă, clar. Da, pierzi E cu mult. planificare, pe mine asta îți consumă timp și neuroni să planifici în continuu. Sunt multe evenimente, sunt evenimente poate în momentul ăsta care ne-ar plăcea tuturor să fim prezenți la ele. Exact, dar Se desfășoară, dar trebuie să stai pe telefon, să le cauți. Unii trag cu arcul azi, alții cu arma sunt spații speciale, te duci și tragi. Nu știu, alții călăresc, alții Dar joacă. toată lumea când se gândește la Texas, se gândește la cowboy, la cai. Este Mai imaginea există aceasta, așa da. ceva? Există. Există, da. Da? Există. S-a păstrat. Există așa ceva, ferme, ranch-uri, Am înțeles. ranch-uri la care putem merge și Mă gândeam că au dispărut. Nu, dar nu le vezi, pentru că Houston e atât de mare, Păi asta încât zic. trebuie să fie la da, periferie. poți să conduci pe lângă ele, poate vezi vacile pe scând. Am înțeles, acolo, da. da. A, le vezi în trecere. Le vezi în trecere, dacă Ar fi că oprești, le vedem din avion. vezi și ce se întâmplă acolo. Toată carnea care e în Texas este produsă în Texas. Toată carnea Da. de vită. Da, Sunt da, mari da. specialiști în carne de vită, știu să o gătească. Da, când vine vorba de carne, sunt renumiți în Carne întreaga de vită. lume. Exact, carne de vită. Carne de vită, Am da. mâncat și noi aseară, a fost Cresc, vite,
special foarte, pentru foarte bună. cea mai... Doar că vechea problemă pe care o întâlnim în toată America, cât de sănătoasă este mâncarea în America, pentru că ei folosesc foarte multe Noi am văzut- chimicale, steroizi. Noi am văzut în multe locuri vacile pe spații imense păscând iarbă. Presupun că Da, am mă de gândesc asemenea când au supraproducție fac baloții aceia, îi păstrează pentru perioada când e mai rece și nu... Vacile mănâncă tot, fân, asta fiind principala lor... mă gândesc că este și mai scumpă carnea în momentul în care este mai bio. Nu e scumpă mâncarea. Într-adevăr, dacă vrei Nu să e mănânci bio, da, dar eu consider că toată carnea de vită care e crescută în Texas este crescută în ferme. Nu, ferme de genul cu pășuni, Cu pășuni, nu da. fermă închisă. Da. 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 Da, sunt la sol. Gen cum sunt prin Australia. Da, Da. Și spuneți că viața nu este scumpă aici, nu vi se Nu. pare scumpă. Nu. Poate o să trecem și printr-un supermarket zilele acestea să vedem câteva prețuri, chiar sunt Da. serios În momentul în care ai un salariu, un venit cât de cât decent, și constant. da, și constant, îți poți permite o viață destul de bună în America. Ca să obții un venit constant, trebuie să te duci la școală. În momentul în care ai un certificat, deja Exact. salariul tău Educația este... e cea mai importantă. Fără e greu. Peste tot în lume, nu doar aici. Da, și se pune bază, nu? Un Și lucru sistemul îți permite, dacă vrei, poți să faci foarte multe aici. faci ușor Totul e școala. să nu renunți, să vrei să Dar- mergi mai departe. Dar, acum eu sunt cel cârcotaș, ca de obicei. Pentru a beneficia de această educație nu trebuie să ai și bani, pentru că, din câte știu, școala aici în America este scumpă. Școala de la nivel de facultate în sus este scumpă. Am înțeles. Masterurile, Nu te iarăși. obligă nimeni să stai să pierzi vreme până la terminarea liceului, să nu faci nimic. Înțeleg. După aceea nu vei mai intra în nimic, nu vei mai fi admis în universități. Deci până la nivel de terminare de liceu este gratuit. Și poți să ai Ți se oferă cursuri de nivel înalt, mediu sau mic în liceu. Poți să alegi cât de mult vrei să înveți. Cu cât înțeles. văd că vrei să înveți mai mult, cu atât te implică mai mult profesorii ajută, da. și te ajută. Și obții credite pentru facultate chiar. Deci poți să faci din timpul liceului anumite clase care nu le mai faci la facultate pentru că le-ai făcut în liceu. Există sistemul Și ăsta. apoi sunt școlile de ucenici. De exemplu, școala pe care a făcut-o Vali o poți considera o școală de ucenici, o școală tehnică. Școala Am de înțeles, meserii, da. Am înțeles. Școala de meserii. Deci nu e nevoie să ai o facultate sau un master pentru a trăi normal, Nu. decent în America. Se învăța, erau clase de sudură, clase de tot felul, de meserii, pur și simplu. Înțeleg, Da, te duci și le faci. Cred că asta lipsește în România. Nu? Da, Au dispărut. Au cam dispărut. Au cam dispărut Nu și știu motivul, dar vor din câte știu eu, au cam dispărut. Ce mai pot face tineri aici este să, și o fac, mulți dintre ei, foarte mulți, o să vedeți prin diverse fast food-uri sau magazine, tineri la casa de marcat, tineri la rafturi care pun marfă. Tineri la Aceia restaurant. sunt în școală, dar preferă să se ducă să aibă un ban al lor separat, încep de la 16 ani, înțeles. când e vârsta legală, se duc la servici. Nu stau acasă Fără să muncească, fără să lucreze, doar pentru da. că sunt la școală. Prind experiență, relaționează cu publicul, le ajută în viață pe mai târziu. Încă un alt lucru foarte Ceapa. bun în Texas și cred că în toată America, persoanele peste 40 de ani nu că au prioritate în a fi angajate, au by law, prin lege, o firmă nu te, este într-un fel obligată să nu te refuze doar pentru că ai peste 40 de ani. Persoanele mai... Ok, Da. asta este bine, pentru că în Da. alte țări, spre exemplu în Japonia, dacă treci de o anumită vârstă, este greu să mai găsești un loc de muncă. Aici persoanele muncesc și după ce au ieșit la pensie. Se duc și muncesc în magazine groceries, da, în whatever, cum se numesc store-urile, știi? Doar să pună marfă în coș. Am înțeles, am văzut. Și primesc un salariu care să le ajusteze pensia, adică nu așteaptă mult de la stat. Ok, asta pentru că ei sunt educați de așa natură încât să nu aștepte mult de la stat sau pentru că pensia de la stat este prea mică și nu-și permit să... Este în funcție de contribuția pe care ai avut-o, dacă ai avut un salariu mic, ai contribuit mai puțin, e și cu o pensie mai mică, dar pensia cea mai mare, pensia de la stat cea mai mare, din câte știu eu, nu depășește $3.000. Da? Deci nu prea poți trăi în America cu $3.000 și atunci ai nevoie de o firmă bună care să-ți asigure o pensie de la ei sau să contribui tu la
ceea ce se numește gen 401k, o pensie privată. private insurance, da. Am înțeles. Aici avem o biserică sau un muzeu? E biserică. Biserică. St. Paul. San Paul, nu știu ce. Altă biserică. Multe biserici Da. baptiste, Că tot ne spuneați mai devreme că sunt credincioși. metodiste. Și aici. Foarte multe biserici. Avem 3 biserici românești în care românii se duc la biserică. Prima este cea în care se face slujba în limba română, biserica românească, unde se țin și tot felul de, cum să le spun, nu party-uri, vin tot felul de artiști. Petreceri? Da, în biserică. Da, avem o sală o sală socială socială, în nu? care adunăm diverse fonduri pentru biserică și atunci vin artiștii și cântă și mai Ce frumos, ne da. întâlnim și noi ca și români, ca și Comunitatea de români, da. Da. Și mai sunt alte două biserici, una mai mică și una în care se ține slujba în limba engleză. Și acolo vin și alte popoare, cum ar fi libanezii, și de aceea se ține slujba în limba engleză. Deci ăsta e un aspect normal în Da, downtown, în Houston, câte un om pe fiecare trotuar, atât, nimic în plus. Doi, pustiu, Mașini. toate că aici sunt oameni care lucrează, Sunt foarte mulți. coboară la prânz probabil să se ducă sau își comandă la ușă mâncarea, la birou. Și prețuri foarte mari. Pe noi ne-au... Prețul nici nu cred că sunt multe. Fenicia e un caz unic aici. Să te duci să ai să cumperi de toate Da, de acolo. supermarket, da. Da. Nu am găsit singurul. Da, da. Și acela probabil pornit din aceeași nevoie ca și noi, cum acei oameni au venit din altă țară și au simțit nevoia să aducă ceva. Da, pentru că am văzut produse din centrul orașului. din mai multe țări, chiar și românești. Am găsit un suc, scrie în limba română pe el. Vând apă minerală Borsec, vând diverse vinuri sau... Da, sunt mulți români aici care lucrează în această zonă sau... Din câte am înțeles, sunt... Comunitatea românească nu se ridică la nivelul altor comunități ca număr de oameni în general. Dar mă gândesc că sunt odată ce aduc produse românești în supermarket sau sunt alte comunități care cumpără acele produse. În general românii cumpără produsele românești. Avem Eugenia aici, avem ciocolată cu rom. Românii cumpără aceste lucruri, dar nu sunt foarte mulți. Și mă așteptam să văd ceva mai mulți oameni ai străzii, recunosc, dar nu. Sunt foarte puțini. Sunt câțiva, dar foarte puțini. Houston nu s-a specializat în oamenii străzii. Austin are așa ceva. Este foarte mult de mers la pas în Austin, dacă vrei. Și San Antonio. Astea sunt orașe mari din Texas. Da. Cred că și ei se axează pe orașe unde pot merge și au ce face. Pentru că aici mergi și... În Austin sunt foarte multe restaurante. În loc de ce vezi aici, clădiri de birouri, acolo sunt restaurante cu muzică live, cu saxofoane și stau întinși pe acolo pe jos și cerșesc și dorm noaptea și au mult mai mult profit stând acolo. Exact. Acum pare că am ieșit din oraș, dar n-am ieșit din oraș, nu? Nu, suntem tot în oraș. Este permanent. tot în Houston. E ciudat, e o senzație că ești afară, dar de fapt după copaci ăștia sunt case și magazine și... Este ciudat. Nu sunt delimitări clare. Aici e centrul orașului, suntem la periferie, ieșim din oraș, intrăm într-o altă localitate. Nu e nicio delimitare. Nimic. De-aia mai repede vorbești, în cazul Houston, vorbești de Great Area, deci cu tot cu localitățile limitrofe, așa este gândit aici. Zona așa trebuie să o gândești când o vizitezi. Am făcut o mică pauză să mâncăm. Unde suntem aici? Suntem la Whataburger. Whataburger. Este ceva local. Este un doar în Texas. De fast food-uri care a pornit în Texas. Acum nu știu cât e, 50 de ani. Chiar aveau pe pereți anumite anunțuri cu 50 de cenți, mâncai sandwich-uri, sucul și cartofii. Este numai cu carne de vită și gustă foarte bine. O să vedem. Cantitatea, văd că totul este mare aici. Dar e la alegerea ta cât vrei să bei. Știu asta, dar te împinge să bei cât mai mult. Ai posibilitatea să iei unsweet, fără că zahăr, ceai, sau sweet și zahăr. poți să-l combini. Dacă ți se pare prea dulce, poți să-l combini. Da, dar mă gândeam că cantitatea atât de mare și poți să-l reumpli. Reumple de cât vrei. Este cald în Texas. Da, adică te îndeamnă să bei cât mai mult zahăr. Exact. Nu e bine. Cam așa arată burgerul. Haideți să vedem.
Foarte bun. Cu cartofi. Foarte bun, doar că mai multe vloguri cu mâncare pe canalul secundar, o să vă las link-ul în descriere, așa că intrați acolo. Haideți că am ajuns și la aeroport. Nu plecăm, am venit să vizităm și celălalt loc de muncă. Asta e cel mai mare hangar care îl avem noi aici local și aici mai sunt alte 3 hangare. Mai mult ca sigur nu o să reușim să filmăm în interior, dar povestim afară după ce Da. o să vizităm. Eu sunt curios, pentru prima dată când intru într-un astfel de loc, vreau să văd foarte multe lucruri. Orașul. Pictat aici cu un avion United pe deasupra. Ne-am luat și echipamentele. Suntem regulamentari. Aici e zona de ne dăm clachin, adică Da, ne deja montăm e cartelele. un lucru că vizitatorii au voie să intre și să vadă. Da. Sunt surprins. Nu știm cu filmatul, să vedem la ce nivel de filmare ne lasă aceștia. Se joacă și tenis de masă. Ai jucat tenis la United. Bravo. Ops, uite, 1-1. Ce crezi că sunt eu bun sau ce? Ia uite, le dă și pe efect. Experiența a fost unică, pentru mine cel puțin mi-a plăcut foarte mult. Îmi pare rău că nu o să pot pune foarte multe imagini. Ceva cred că o să reușesc să pun doar de afară cu avionul, asta este. Dar în interior acolo mi-a plăcut foarte mult și îți mulțumesc pentru asta. Cred că, am zis, nu mă așteptam la așa ceva și nu cred că o să mai am ocazia să intru și să văd un avion dezmembrat, bucată cu bucată. Practic ai o meserie care mie îmi place foarte mult. Gata, acum mergem către casă, nu? Mergem către casă, da? Dacă Vreți să intrăm vedeți, să vedem și câteva prețuri. Pentru că dacă tot în drumul nostru avem și un supermarket, de fapt avem Costco, care este un, nu știu, hipermarket, nu? Da, e rețeaua Costco, e cunoscută. E un fel de vânzare angro. La Costco s-ar asemăna cu Metro, probabil. Da, ceva de genul. Se intră pe bază de cartelă. Au ei o politică foarte diferită de celelalte mari supermarketuri cam din toată lumea, în sensul că vor să țină adaosul comercial foarte jos, nu depășesc 14% adaos comercial. Da. Plătesc foarte bine angajații ca să aibă o rată bună de reținere a angajaților, să nu le plece la fiecare 6 luni. Și-au dat seama că mai bine plătesc un salariu mai mare, fac mai puțin training cu angajații. Trainingul costă foarte mult pe o companie, că angajatul ăla nu este productiv, trebuie instruit, luni de zile, nu știe. Aici nu se lasă lucrurile în voia sorții și absolut se face training în toate locurile de muncă unde mergi, pe orice poziție există acest lucru. Nu se sare această etapă. Ei și-au dat seama că, de fapt, decât să facă training la 6 luni, la un an cu alții, care nu vor fi atât de buni ca cei care au plecat și au lucrat 7 ani în companie. Toate astea puse la un loc, mai bine plătești cum trebuie un angajat. Cred că fac dreapta. Nu. Au găsit ceva acolo. Ceva s-a întâmplat aici. Un băiat cu bicicleta Da. căzut în șanț. Și au venit atâtea mașini de poliție. Haideți că am intrat și într-un hipermarket. Am spus că vreau să vedem și câteva prețuri. Și electronice, avem de toate aici, nu? Ia, avem de toate. Mamă, câte haine, foarte multe haine, tricouri, pantaloni, $13, 40 de bucăți. Nu am văzut niciodată atât de multe. $18. Dolari, da. Sunt în ofertă în momentul ăsta. Exclusiv prețul. De la 20-21. 8 perechi de șosete la $13. Nu sunt contrafăcute, nu? Nu. Astea sunt Și atunci. Tommy Puma, sunt la 14,99. Într-adevăr, cam grosuțe. Sunt, da, mai ales pentru perioada... Foarte ieftin și pune mâna să vezi cât ai aici. $10,99 și e brand foarte bun Jeep ăsta. Da, uite prețul. Cantitatea? 2 kg, 2 70 kg. Un de arahide. Sirop de arțar? Organic? Prețul? La ce preț? La 12,59. Da, $12,59. Un litru. Să înțeleg că aici prețurile sunt mai bune, nu? Da, sunt prețuri Sau bune. sunt prețuri normale? Prin faptul că te obligă să cumperi mult, plătești mai mult la casă, dar de fapt pe unitate cantitate mai mare. ai cantitate mai Pe mare, termen- da. mai Sunt prețurile mai bune. Dacă nu ai nevoie de cantități mari, Dacă nu ai nevoie de cantități mari, nu vii să nu vii aici, exact. Da. De aici te duci la Walmart și cumperi de $2, mai puțin. Ce avem aici? Miere? Asta vrem să luăm, da. 2 kg. Asta e mierea noastră pentru că curge ușor și Ah. organică. Pe asta o luăm noi mereu. $20, 7
bitter 3, 2, Miere organică de 600 de grame, văd, nu? 680. A cereale, mai multe, 1,4 kg ovăz, pentru un cal. Cât pentru un cal. cantitatea 4, că sunt 2 pungi de 2 kg. E grea asta, are 4 kg 4 52, Da, doar $7,89. da, $8. Cine vrea să treacă pe hrană, Mamă, și popcornul, parcă... e... Și prețul, $7, nu? 400 de grame. 400 de grame, $7. Cafea, Kirkland, e brandul lui Costco. Sub brandul ăsta împachetează produse de foarte bună calitate. Chiar nu e nevoie să 23 de cumperi dolari, da. produse originale, dacă e sub eticheta Kirkland, sunt 1 foarte kg bune. 300. Ia vezi, $13, câte perechi? 8 perechi. Ieftin, Unde e coșul? foarte ieftin aș putea spune, la anumite capitole. Avem de toate, până și mese, scaune. Am ajuns la mâncăruri, O variety pack. brânză, 4 tipuri de cașcaval. prețuri, $11. Nu, Au multe de-astea permanent în ofertă. priviți câtă carne. Ce avem aici? Coaste de porc? Coaste. Coaste, dar ce fel de coaste? Că e numai carne, eu nu înțeleg. N-am văzut așa ceva niciodată. Unde sunt coastele, oasele? $3, Bone remove, fără os. Fără os. 3,99, ce scrie aici? 39,99 per pound. Ah, ok. $43 pe tot ce avem aici. 11 pounds, adică vreo 5 kg. 5 kg. Același lucru și aici. Aici avem vedeta Da. cărnurilor din Texas, celebru ribeye. $300. Da, $300 o bucată. Să o cât- iei acasă și ți-o porționezi cum vrei, la ce tăietură și grosime vrei. Cât are? De kilograme? Un de ăsta are cam 9 kg ce am eu în 9 mână aici. kg. 9 kg, dar și costă $291 bucata asta. Da, păi și pentru o familie nu poți să o cumperi atât de mult, nu e prea mult. Da. O pui în congelator, ce faci? O tai, nu mai e același lucru. 14,99 pe pound. Mai bine ți iei Gata așa, nu? tăiată, 19,99 pe pound. Eu prefer să iau Bucata mare. bucata mare. $72 aici. Dacă vreau să-mi fac pe loc, îmi tai când ajung acasă felile de grosimea care o vreau eu, le ok. pregătesc. Restul le bag la frigider, poate mai tai în 2 zile. Și se păstrează bine, nu? Se păstrează bine, da. Ok. Poate mai tai peste 2 zile, mai fac încă o dată, după care poți să o tai pe toată și să o pun la congelator. Și să aștepte acolo. Aici ce avem? Raci? Crab. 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 $47. Este... Dar nu înțeleg e pe acolo, greutate. pe mine 2,8. Nu știu cât înseamnă. Astea sunt alte tăieturi tot de la vacă. Ăsta este loin tenderloin. Și aici arată bine. După cum vedem, mai puțină grăsime pe această tăietură. Mușchi? Sau? Da, mai multă... 155 E mai de lean dolari. carnea asta. 5 în kilograme ar veni. 5,35 pounds, 2 kg, 2 kg jumate. Foarte scumpă. E scumpă? Păi, la 155 e scumpă. 2 kg și jumătate, $155. Da, e scump. E scump. Acum am observat că sunt două calități de carne, dar diferă decât cu $1 Diferența nu e mare, da. la un pound. 14,99, cealaltă este 13,99. Iar aici A doua. beef steak, un kilogram și jumătate aproape. Prime. Prime $72 de dolari. Categoria premium, iar aici este choice. Nu Beef mai scrie ribeye, prime, scrie da. choice. E același lucru, Și este mai ieftin. mai ieftin, da. Nu e 290, e 228. Nu aia 16. contează, contează prețul pe pound. Pe 100 de grame sau pe Nu, pe jumătate un de pound, kilo? 13,99 asta și cealaltă e 14,99 pe pound. $1 diferența la pound. Un pound e cam o jumătate de kilogram. Aici avem 7 kg. Exact. Da. 7 kg 300. $228. Da, e varianta. Nu e cu mult mai ieftin, după cum vezi, $1. Dar tot arată bine. Merge sunt fresh, pe grătar, merge Le tai în acolo casă e aici. măcelăria, Măcelăria, acolo. da. Avem și felițe mai subțiri, $50. La fel, 1 kg 300, Aceasta e 1 kg 400. Altă tăietură. Da, mai Loin, fină, top mai loin. subțire. Aici avem prăjituri. Și acestea arată bine. Croissante. Totul este mare. Priviți și voi. $10, 2, 4, 6, 8 bucăți. Croissante. Îngrașă. Eu nu, că când văd zahăr, atâta zahăr,
Cu fistic. Ia priviți ce e aici. Toate te atrag, dar da, le știu, astea îmi plac, dar cât zahăr pe deasupra. Că nu, dacă nu pot să mănânc atâtea. Da. Mâncăm, asta e, ne sacrificăm. Ați luat Pe acelea? ce ați luat, căpșuni? $3,80. Mamă, ce bine arată. Cât au costat? $3,80. $3,80? Mamă, ce bine arată. Aici carne tocată de vită, Ce fel este făcută, da, la... crescută pe iarbă, grass-fed. Nu e crescută Deci, în incinte, e găsim crescută... și mâncare sănătoasă în America, pentru că Exact. până acum am trăit cu impresia că totul e nesănătos. Nu, găsești orice aici. Bani să ai. Poate prețuri puțin mai mari, dar acum bănuiesc că respectă tot ce scrie pe etichetă, Exact. n-au cum să... E 85% lean, O văd de foarte... 15% Nu grăsime. știu, o văd prea colorată, prea naturală. Este făcut aici, ei aduc carcasele întregi, $35, 6... au măcelari și din carcasa întreagă fac toate chestiile astea. 2 kg 700, $35, carne tocată. Aici avem ceapă, cartofi, din nou, arată Din nou, aici bine, ce am sunt observat, mari. cartofii sunt foarte, și legumele în general sunt foarte bine categorisite. Nu găsești aiurea. E tipul ăsta care se face din el ce ai mâncat aseară la restaurant, Da. baking potatoes, și Da, din da, ăsta faci aia cartofi mereu. copt. Doar Din gold cartofi potatoes copt, poate aici faci cartofi pentru- prăjiți. Nu-l cumperi pe ăsta pentru cartofi prăjiți, îl cumperi pe ăsta. Am înțeles. Da, am observat chestia asta. Și ceapa e foarte mare. Cartofi noi în partea aceea. Este de mare ceapa. $4, $4. Cum, da? Aici avem cartofi noi. Gen cartofi noi, îi spun creamer, pentru, sunt mai Mai- cremoși mai când micuți. faci probabil piure, ies mai cremoși. $7 aproximativ pe săculeț, nu? 7 Sau- dolari 5 pounds, adică 2 kg și jumătate, am 6 înțeles. dolari 2 79. Aici avem sweet potato, Cartofi dulce. cartof dulce. Așa, ce asta este mare. Par făcuți în laborator, vă spun sincer. Depinde dacă Avem scrie organic, asta e. Adică sunt perfecți toți. Dar nu Arată se bine, pune la arată raft bine. aici Da. stricat și să... La fel. Se retrag. $5. Băieții ăștia tot timpul umblă prin ei și aduc alții noi. Nu-ți Ceapă. vinde ceapă lunguiață, roșie. Roșie, da. Se numesc shallot. Ceapă galbenă, Da. dulcecică, Mare. de un anumit producător și aici cam același lucru, probabil de la alt producător, dar Da. nu mai scrie că e dulce. Asta e ceapă și atât. Ceapă Ceapă normală, galbenă, cred. atât. Da. Și Prețul ceapă, este $3 pe... La fel. 3,39, 2 kg 2 jumate. kg Da. 300. Sunt prețuri, mici. Na. Aceasta este mai scumpă, ceapă roșie, $4 pe 2 kg și 4 jumătate. dolari 79. 4,79. Roșii diverse varietăți, aduc și ăștia Mango, la 10 lădiță, dolari. la unguțe, Roșiile $6. aproape 2 kg, varietatea asta de roșii. August, roșiile aici? Da, august bun. Totul arată bine. Și vinuri, $15, $20. Vinul nu e ieftin. $66, $10. Da, avem și mai ieftin. Da, sunt prețuri pentru toată lumea. Și la $10. Sake. Mare cum Așa sake. zice că ar fi un Sui. sake. Toți Aici, sake, da. japonez. Dar aici avem la $500-600 sticla. Eu nu beau așa ceva. Vin de proveniență. Poate să fie. La $6 ce are? La $7 nu e tot vin? Adică să dai $600 pe sticlă cu vin? Somon sălbatic, am mâncat și în Japonia, dar arată surprinzător de bine și aici. $22, da. Undeva la 700 de grame. Priviți ce e aici, toată această zonă este plină cu medicamente. Bine, suplimente alimentare, dar tot spre medicamente mergem. Avem și farmacii acolo, chiar cu medicamente. Vedem ce e aici. Astea sunt la liber. Ce e acolo, văd că a închis farmacia, că e târziu. Ce e acolo e cu rețetă. Dar văd Farmacia, astea sunt la cantități, liber. da, am văzut și data trecută. Nu poți. Adică dacă ați urmărit vlogurile de anul trecut din America, știți că aici medicamentele nu sunt scumpe, sunt ieftine, iar cantitățile sunt foarte mari, chiar și la medicamente. Ce e aici? Pentru durere, 500 de miligrame de paracetamol, Ketaminofen. care este, da, e paracetamol Acetamid tot. și vreau să văd câte. 375 de capsule, 375. $13. Melatonină, ca să dormi Da. mai repede. 5 mg capsula, 250 de tablete, 5 mg capsula, 250 de tablete, $12. Aici, pentru focus, brain, pentru memorie, 180 de tablete,
$20. Au aprobări toate suplimentele de aici. Asta e chestia aia indiană, ashwagandha. Ashwagandha pentru ce? Nu știu. Pentru stres, combate stresul. Au aprobări, știi? Dacă au toate medicamentele de aici, suplimentele de fapt. Nu știu asta. Trebuie Pentru să că, aibă. nu știu, adică nicăieri nu am văzut așa de multe. Vitamina D3 de 5.000 de unități. Cât costă? $18,49 cu 400 De capsule, de capsule tablete, în ea. se cere. Câte dorești, diverse branduri. Vitamina D3. Brandul lor propriu. Multe văd că sunt Chestia- jeleuri pentru oase de 320 de tablete, $18. De ce sunt așa de multe? Consumă americanii atât de multe suplimente? Au nevoie? Se vând bine din moment ce sunt la raft aici. Da, păi văd că Nu se țin la raft produse care nu pleacă de la raft. exact, priviți și voi, 250 de miligrame un jeleu, De 150, da, magneziu, citrat de magneziu. Da, magneziu e bun, nu strică să iei. Repet, nu dăm sfaturi medicale, noi ne dăm cu părerea. Doar că vreau să vedeți prețurile, cantitățile. Ulei de krill. Ăsta parcă îl mănâncă balenele, krillul, Da. acela mic. Da, ulei de krill. Omega-3, Cu omega-3. da, și aici omega-3, Omega-3 este în pește. $18. Da, da, da. Dar sunt multe persoane care nu consumă pește și atunci trebuie să... Acolo văd că avem și mâncare gătită sau ce avem, hot dog. Da, este zona de mâncare gătită. $1,50, un hot Primești dog. și o băutură, O băutură. răcoritoare. Da. Mențin ei prețul ăsta din anii 70, nu l-au schimbat deloc. Toate că prețul la produs a crescut. Păi da, e foarte ieftin, adică Au găsit soluții și au început să-l fabrice singuri în propriile fabrici, hot dog-ul, ca să mențină prețul de 1,50. E o chestie de mândrie pentru Costco să nu crească niciodată prețul ăla. $1,50. 3 sosuri, o băutură, Andreea deja îl cunoaște. E ăla pe care mi l-ai adus atunci? Ok, l-am mâncat în Japonia, fii atent. Da. Aici scanează înainte să ajung la casă, dar nu mereu, dar se întâmplă așa. Și Scanează cardul, produsele. scanează toate produsele și tu treci pe la casă decât plătești. Am înțeles. Haideți acolo să luăm ce ca să câștigăm timp. În felul acesta nu se face coadă la casă. Da. Suma totală a fost €210, dolari și doar $5 taxe. Foarte puține taxe Pe mâncare zero. pe mâncare, da. Pentru că ai luat un tricou ceva de îmbrăcat și acolo sunt taxele. Așa că pe mâncare nu sunt taxe însemnând TVA-ul, cred, nu? Sau 1976 și aveau 814 angajați, 88.000 de membri, după care ajungem până în 2025, bine, în 2024, peste 300.000 de angajați în toată lumea. Membrii nu sunt afișați, dar vă imaginați că sunt foarte mulți. Fără card de membru nu poți cumpăra nimic de aici. Am vrut să plătesc eu un hot dog, $1,50 și nu am mers pentru că nu aveam card de membru. Dacă tot suntem la capitolul prețuri și alimentăm, haideți să vedem cum funcționează. S-a scumpit. S-a Benzina scumpit? regular. Nu cu mult în urmă era $2 și 2,1. A ajuns la 3,7, iar cea premium 4,7, dieselul 4,7 aproape. A crescut cu $1,50, $1,80. Da. Pe litru sau pe... Pe nu e galon. Pe galon aici. Pe galon. Prețul este pe galon. Și un galon are 3 3,8 litri. litri costă $3,8, deci $1 $1 pe litru. Și e scump $1 pe litru, nu? Da, e scump. N-ați mai fost de mult în E România. aproape dublu decât știm noi. Se pare că strâmtarea Hormuz trece pe aici. Da, creează probleme. Prin Europa ajunge și la €2 litru. Dublu Chiar și- și prin România dublu ajunge și la și ceva. 10 lei, da. Aici e scumpă la $1 pe litru. Am avut-o acum 10 ani, am băgat cu $1,38. A fost o perioadă Acum 10 de ani. vis. Cam acum 10 ani când am venit prima oară aici, la scurt timp, băgam cu $1,38. Niciodată n-am mai Undeva ajuns. 30 de cenți litru. Niciodată sau- n-am mai ajuns acolo. $1,38 un galon. Acum s-a triplat. Da. Dar s-a triplat recent, că Da, din cauza cu începerea războiului. războiului din Iran. Da. Din Iran, da. Cred că profită companiile de chestia asta, că noi suntem independent pe partea de petrol, suntem independenți aici.
extragem aici. Deci și aici fac speculă. Ia. Fii atent ce e aici. Mi-a spus în mașină și nu am crezut, aici oamenii încă trimit scrisori, nu doar facturi, și scrisori, Da. se folosește poșta. Scrisorii, sunt și reclame multe. Da, uite și tu, și aici îți vând ăștia. Da, cred că este momentul să încheiem vlogul de astăzi pentru că ne-am întins foarte mult, filmăm de 9 ore. O să continuăm mâine, aventura continuă, așa că rămâneți în continuare alături de noi. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane și da, ne vedem mâine. Până data viitoare vă spun numai bine!